sau din față. Mă, și leap. Și așa am doi. Nu leapă, dar nu e ca... Pălit dintr-o parte și l-a dus vreo 3 metri, da. Cartier în parcă. Ce? E mă, să-i dau plata la patal. Ne băga în cadru. A, dacă vreți să-mi dați mai tare... De-aia o să te grave. Și el, că... Dar cât costă? Ia unul și altul, în restul, și să fiu și parte de el. Dar cât costă? Mai mult de $100 un dar. Vezi și... Iau tu ești, nu ți dă 6 ani să te... N-am mărântă. Iau 4. Hai dacă... Da, dar vreo între unul, nu mă... Dar pleacă de la fiecare câte un leu. De la fiecare câte un leu. Tu ești și de unul pe el. Deci tu. Deci tu. Deci Da, tu. un leu îți dă Da, față. Da, mă, fac, uite, lei. 5 lei. 5 lei, da. Da, taman de 100 de grame. Grăiere. Vin înapoi pe seamă. Iar din nou para. Vine și mai... Dinga, deci. Chiar de nou vă seamă. Nu-i bagi capul și urmă. Nu tu mă faci, nu tu mă firmier. Eu cu tine, Slavke. Prezidă știuși. A? El vorbește. Cum mă uite, ia-te, băi, și cu tine. Nici Knops n-are telefonul ăsta. Stai player. Țigana, Slavă, m-aș duce. Țigana, spune. Da, are? Hai, dă, mă nădez. Să vă și să-i? Da, băi, vezi să-i duci de când e groaz. Auzi. Să-i chimă, băi. Cardim. Bine, nu dau să Alu Mariana, Cârla. De care ești? Hai, ce Asta nu înțelegi tot. Ceau. Nu dați mult măcar Samsung-ul. Mă te lăsăm. Tu mă filmezi tot, eu Nu ți filmează, Slavik. A, văd eu camera și eu văd. și camera asta nu-i camera, Eu Slavik. văd teta și cu arată la mine. Stai, leacă, stai. Nu a sfârșit.